He tells them, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Salutare, dragi prieteni, și bine am găsit la un nou joculeț pe acest canal. Astăzi jucăm GTA San Andreas și uitați-ne aici. Începem așa. Cred că de acolo așa se aude perfect jocul și eu știm. Să vedem dacă mai avem lagul ăla de gemult să ne scoată afară. What? Ce caut aici? În fine, nu știu. Văd că am și ustea. Cred că s-a jucat sora mea. În fine, nu contează, hai să mergem. Sper să scapăm cumva de aici. Doamne, dă bicicletă, bă! Doamne, în sfârșit. Mulțumesc. De să luăm bicicleta să plecă. Poliția, lasă-mă, bă! Mamă, ce era să mă ia e. Mergem frumos până la asta. La asta îmi cumpăr ceva. Las de ei ori să facem, cred, deci nu știu. Cred că or să fac tot asta. Care vin să luăm pe ăsta sau pe ăla? Hai că luăm pe ăsta. Și ziceți-mi în comentarii unde pot găsi un sniper, ceva, o armă de depărtare, că nu știu. Stai să dăm pe volumul ăsta, că la avion se aude cam tare. Hai să decolăm. Așa, ne învârtim frumos. Oprește motorul. Bun, perfect. Să-i dăm încet. Hai să vedem dacă putem zbura pe sub pod. Nu putem. Am obligat să zbor. De ce mi arată în față? Păi înțeleg, care treba. Și acum hai să facem ceea ce fac eu întotdeauna, ca să mă omor. Ca să întorn, nu să mă omor. Și vedeți, de fiecare dată or să zbor la latitudine joasă și mă ridic. Frumos, aici or să zburăm pe la aici. Ca să nu zic ăștia ceva că... Aoleu, abandonă-mă aeronava. Cu 1 de viață, cam așa, 0. Cea mai mică lovitură și sunt mort. Cum ar fi aici, am căzut, sunt mort. Dacă aș avea parapanta aia. Am o drujbă, un shotgun, un AK. What? Asta nu, băgați în seamă. Și da, alte arme. Nu știu, m-aș duce pe cea de dacă cad. Mi-a rupt piciorul și adio viață. Știți ce, bă, un șut micuț. Trebuie să mă duc să beau ceva, să mănânc. Să fac ceva, să mănânc. Să nu sari sau să fii tâmpit să pățești ceva. Mașinile astea s-ar putea să mă omoare. Nu mă omoră. Oprește-te. Domnul. Mulțumesc. Adică trebuie să aștept o mașină care vine în circă, dacă nu... Mulțumesc, doamnă. Sunteți amabilă. Ce faceți, mă? Vă băgați tot în fața mea. Pam, ce piesă îngrozitoare. What? Ați văzut ce avion mare? Îmi place că trec și alte avioane, nu numai eu. Și episodul ăsta nu să-l facem... Nu-mi place să-l fac lung. Nu de altă, dar eu filmez cu aplicații și stă foarte mult ca să încarce videoclipul și urăsc chestia asta. O urăsc din plin. Dacă trebuie să editez mult și na. În fine, nu contează. Asta depinde de mine. Ce depinde de voi este ca să văd eu dacă vă place vouă episoadele mele și de genul. Să mâncăm ceva. Mergem la Burger King. Să vedem dacă eu în apropiere ceva, dar nu văd nimic. Asta că nu mă... Da, e unul. Precum văd eu. Dă-i tare. Aș vrea să schimb mașina asta în Delta, dar... Mi-e și rușine, bă, să intru aici. Ce-ai? Hai să mă afum de la motor. Ori să la mărcile de pe internet, știți? Nu știu dacă e real. De pe YouTube și ce că ăla-i Ford. Dar asta nu e. Și cea mai rapidă mașină e aia. Gri sau ce-o fi ea. Nu, treci că nu ești tu. Asta e mai bună, care spoiler. Și uitați ce-mi place la asta. Când mă sui, se ridică niște chestii de acolo. Adică alea.
Să vin cu ala mămică. Hai mă, dă-i drumul. N-ai treabă, păi atunci eu caut la tine. Marș. Mă, dar nu mai găsesc. Trebuie să iau și o mașină de aici și să mă plimb cu ea. Fordul sau ăsta. Eu iau asta. Arată mai bine așa. Și parcă asta, nu știu, fuge foarte rapid, nu chiar rapid, dar... Uite aici. Vedeți cum o ia asta? Și cum o ia aia? Să vedeți, asta parcă, asta cu dunga roșie, parcă un pic fuge mai repede. Nu știu, așa mi se pare. Uitați. Vedeți? Hai să luăm pe asta cu dunga roșie. Poate găsim acolo la dealul un Ferrari. Știi că am mai mers eu odată pe aici, am mai mers și am găsit un Ferrari. Nu! Bă, da, tâmpiți sunteți, nu vă supărați. Frate, mă, că intru eu. Frână, calmează-te mașina. Du-te, mă, de aici, boschetarule. Frână maximă și... Hai să o băgăm aici. Cam asta o mașină. Stau la pândă. Poliția. Am plecat. Eu n-am făcut nimic. Cred că nu se aude, doar vocea mea se aude. Cred că se aude mai bine. Hai că eu nu o să mai gresc chiar așa mult și mai bine cred așa. Perfect, am parcat. What the hell is that, bro? Am o idee, ca să avem mașinile, or să parchez rabla asta aici. Uitați așa, vedeți? Și tu dai drumul odată, ce mai stai? Hai că te ajute să mori. Dă-mi mie mașina. Toate mașinile, deci absolut toate care vin, or să le iau. Și o să le parchez pe aici, pe unde apuc. Dacă vii să iei mașina, te omor. Gata. Ce-am zis? Avem, se pare că camionete multe. Următorul care vrea să iei camioneta, să o iau. O punem aici. Da, și din gură sunt umor. Uitați, avem mașini de ne spargem. Tengo coce. O parchem și pe asta aici. Nu contează unde cum le parcăm, le punem aici. Luăm și pe asta, jaful ăsta, mașina asta urâtă. Sau cum vreți voi, nu e chiar urâtă, dar hai să băgăm aici, să încapă și altele. Motoretul, tot. Numai astea de la Vale nu le luăm. Că dacă ar fi... Da, hai să le luăm și pe astea de la Vale. Abu, dacă vine poliția, îi dăm drumul, că poliția e poliție. Cristina. Marș! De acum cu spatele. Asta îmi place că îi trage fața. Asta care le trag fața, cred, mai mult ca sigur că o să pun aici. Marș, mă, și mori odată. Așa, îți pare bine, mă? Hai să o suim cumva aici. Nu cred că o să putem. O lăsăm aici. Bine. Mori, vâjule. Gata. Nimeni nu se ia de mașinile mele. Să înțeles? Să închidem asta ușa. Așa. Și am mai și stricat. Nu-i nimic. Așa. Alte mașini, alte. Bă, dar nu mai vin mașini aici. Adică, astea sunt toate? Mai și plus, stai că mă pun aici. Păi, bine, hai să luăm pe asta de aici. O tirăm la basură, adică acolo în vale, în groapa aia morții. Care că tragem bine motorul și se pare că e foarte bună mașina. O să o tirăm. Sau ăștia au discutat între ei, bă, vedeți că acolo e aia și nu cred că o să mai puteți voi trece. Păi, uite așa că zbor. Hai mă, du-te odată. Uitați, vreau să văd cum explodează. Bum. Da, nu cred că explodează. O să rămân acolo. Un moment, da. Ce așa a fost orașul ăsta pustiu, să cum vreți voi să zice? Nu vine nicio mașină.
Hai că luăm remorca asta sau mașinuța asta, botca asta, că nici stricat absolut deloc, nici atinsă, nici un pic ca... O să o luăm pe asta și plecăm cu ea. Să vedem. Dăm așa un pic. Da, nu-i nimic stricată. Dăm cu spatele aici. O să plecăm și să-i dăm deja. Nu vine nimeni, eu ce să fac? Uite mă, fix am uvin două. Perfect. Și ia uitați bă, am uvin toate când eu plec. Păi nice. Perfect. Dăm taximetrist. Vedeți că alte mașini și... O și dispărut. Jockey, se mira. Uite. Butaie, bum, bum. A tu casa, pe tu casa. Cum, what the hell? Jos, mă, asta e what the hell, bro. Mulțumesc că mi lești mașina. Ți-o împrumut, nu ți-o eu, bun? Dați așa că trebuie să dau încet să nu o strică. Cred că o costa mult. Nu știu ce marcă e, dar... Nu, asta oricum nu e cea mai rapidă mașină din joc. Arată, dar nu. A, trebuia să mă învârt invers. Așa, e perfect. Să mergem în vale. Dăm cu 100 la oră. Hai să ne mergem prea tare aici. Am uitat că asta am lăsat-o. Dacă dădeam tare, zburea mațele din ea. Mulțumesc că mă leși, îmi dai prioritate. Să vedem cum stăm. Stăm bine. Dar dacă mai dăm un pic ca tare, gata, îi zboară. Vă zic că mașina asta și merge, dar nu-i de munte cum ar fi acolo. Nu! Tâmpitule. Îi dăm tare. Să vedem așa cât merge. Bă, mere, dar nu știu. Parcă. Stai că dacă nu luăm mâna de pe accelerație, chiar că nu mai mișca. Ați văzut-o? Uite, alta. Asta e stricată, să zicem că nu merge când merge. Când e stricată, să zicem că nu merge. Bun? Păi, uitați așa. Let's go. N-ai știe, let's go, te fac eu pe tine, bă, că scap. Uitați mașina asta, o căutam. Ba, nu era asta. Hai mă, închide-te ușa ce ai. Așa, nu mai se deschide, mă. Hai să cam maricon. What the hell is that, bro? Praf mă fac. Praf mă fac. Praf m-am făcut, praf sunt. Îi dăm frumos înapoi, de tare, cât hai să vedem. Să vedem cât merge. Hai, mașină, dă, bă. Dar atâta poți. Bă, dar chiar nu merge. Absolut deloc. Nu știu, am avut o mașină care chiar mergea. Și eu am acasă la mine, dar nu. Număr cu ea fiind că... De acasă te urmăresc. Du-te mă tu pe acolo, că eu nu mă duc. Mamă, câte taxiuri, bă, unde bagi? Două motocicli. Acolo se bagă motocicli. Hai mă, două motocicli. Eu învățați să nu. Dar voi treaba asta. Că voi nu, că ce sunt eu. Motherfucker, bitch, boom. Mai rămân așa frumoșilă pe aici. Bă, nici nu știu unde sunt, drept să vă spun. Azi suntem la burger. N-am făcut nicio misiune. Domn polițist. Să știți că n-ați văzut nimic, așa-i? Salut, domn Polio. Polițist. Nu, că poate voi ați auzit altceva. Nu! Oh, ce-o luat, domn polițist. Ce-o luat frumos și am plecat. Să lăsăm aici. Asta nu e mașina mea, returnat-o, eu am furat-o, dar știți că n-am furat-o prea mult, așa doar 2 minute. Aici nu se poate intra. Eu credeam că aici putem cumpăra mașini. Scrieți în comentarii dacă știți și aveți joculețul. Unde pot găsi de unde să cumpere mașini? Știți? Nu de alta, nu că le-aș cumpăra, le-aș fura. Sau știți voi unde e un magazin de mașini? Să vă zic așa să înțelegeți. Scrieți în comentarii unde pe mapă, pe această mapă. Doar nu pe toată, doar aici așa.
cum ar fi ăsta aici, ăsta de aici, așa, tot știți voi, prima mapă. Unde poți găsi un magazin? Că odată am găsit, dar nu mai mi-am duc aminte unde. Hai acasă să vă arăt ce mașini am. Am un Ferrari și nu știu ce. Fără moduri. Ferrari-ul jocului. Mamă, ce l-am pupat. Domnule, dar ce te bagi? Aici e comisaria. Poliția. Știți că eu mă pot băga pe aici, așa-i? Dar nu și voi. Să mergem rapid. Stați un pic. Nu, aici vreau acasă. Am văzut asta aici și am crezut că e acasă. Da.